poem, editura paralelă 45, poemul titular. Devorarea maestrului. Maestrul trebuie devorat până la capăt, stos ca o ploșniță, până rămâne doar chitia. Maestrul trebuie trăit până la capăt, obosit, fără milă, fără nici cea mai mică îndurare, trebuie tălmăcit și mai ales răstălmăcit, golit de el însuși. Maestrul trebuie tăiat bucăți, bucățele, să te joci noaptea cu ele. Trebuie făcut pâine veche, care se taie pătrățele și se numește anafură și vin de băut nu poșică. Maestrul trebuie izbit cu toată puterea, făcut miș, fără miș, sângele lui împrăștiat pe pereți, ca o pictură veche, mai veche. Pe pereții camerei tale, cea de nesomn când nu dormi, ca o dovadă fără tăgadă, maestrul trebuie izbit cu multă ură, trebuie dislocat în cap și trup, în carne putrezitoare și inimă. Pe mine cine iubește mă sfâșie, cine mă